Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Cât de greu este pentru o persoană să-și înfrunte cele mai profunde temeri. Deci, cum poate o celebritate care își trăiește viața în fața a milioane de oameni să arate curaj mărturisind aceste temeri? Declarațiile sincere ale lui Halil Ibrahim despre căsătorie au atins inimile fanilor săi și au avut, de asemenea, un impact uriaș în lumea revistelor. Aceste mărturisiri ale actorului de succes spun nu doar o poveste de viață, ci și povestea unei călătorii interioare. Deci cu ce temeri s-a confruntat Halil Ibrahim și ce le-a învățat această confruntare? Aceste întrebări se află în centrul uneia dintre cele mai discutate știri din ultimele zile. În ciuda faptului că se află în vârful carierei sale, Halil Ibrahim a preferat întotdeauna să stea departe de agendă cu viața sa privată. Cu toate acestea, într-un interviu recent, ea a vorbit sincer despre temerile ei legate de căsătorie și despre modul în care aceste temeri au modelat viața. Declarațiile actorului au afectat profund mulți oameni, nu doar fanii săi. În special cuvintele căsătorie a fost cea mai mare frică a mea, dar înfruntând această frică mi-a schimbat viața, a atras atenția tuturor. Halil Ibrahim a împărtășit cu deplină claritate rădăcinile acestei frici, traumele sale din trecut și ceea ce a învățat în timpul acestui proces. Rădăcinile fricii de căsătorie a lui Halil Ibrahim se întorc în copilărie. Actorul a trăit momente foarte emoționante când a vorbit despre conflictele pe care le-a văzut în cadrul familiei sale și despre efectele pe care aceste conflicte le-au avut asupra lui. Când eram mică, îmi era foarte greu să urmăresc luptele dintre părinții mei. Mereu am visat la un mediu familial plin de iubire, dar ceea ce am văzut m-a îndepărtat de acel vis. De aceea mi-a fost frică să nu experimentez aceleași lucruri în viața mea. Propria mea căsnicie, a spus Halil Ibrahim, care a explicat cum această frică i-a modelat viața de-a lungul anilor. Punctul de cotitură pentru Halil Ibrahim în a-și înfrunta temerile a fost decizia sa de a porni în propria călătorie interioară. Actorul a explicat că a primit terapie de ceva vreme și că în acest proces a ajuns să se cunoască mai bine pe sine. Nu mi-a fost ușor să încep terapia, dar în timpul acestui proces m-am redescoperit. Am învățat cum mă ghidează temerile mele și cum le pot face față, a spus Halil Ibrahim, subliniind cât de transformatoare a fost această călătorie pentru ea. În timpul acestui proces de confruntare, cel mai mare sprijin primit de Halil Ibrahim a fost cercul său apropiat de prieteni și familie. Eforturile mamei sale de a înțelege și susține dificultățile sale din trecut l-au ajutat pe actor să devină mai puternic emoțional. Să vorbesc cu mama, să-i simt dragostea pentru mine, a fost foarte eficient în a-mi găsi curajul să-mi înfrunt temerile. Știind că ea a fost mereu acolo pentru mine mi-a dat putere, a spus actrița, adăugând că acest proces a fost unul dintre cele mai importante momente de cotitură din viața ei. Declarațiile sincere ale lui Halil Ibrahim despre căsătorie au avut un impact uriaș în rândul fanilor săi. În timp ce curajul și sinceritatea actorului au fost lăudate pe rețelele de socializare, mulți dintre fanii săi au declarat că văd declarațiile sale ca pe o sursă de inspirație pentru propriile vieți. În special, cuvintele înfruntându-mi fricile mi-au schimbat viața și au pus amprenta pe agendă, fiind împărtășite de mii de ori. Declarațiile lui Halil Ibrahim i-au inspirat pe fanii săi să devină nu doar actor, ci și ghid emoțional. Deci, cum îi vor afecta aceste mărturisiri ale lui Halil Ibrahim cariera? Se spune că după declarațiile sincere ale actorului, gândurile producătorilor și regizorilor despre el au devenit mai pozitive. Această legătură emoțională dintre actor și oameni în special l-a făcut să pară cineva care a căutat mai multă profunzime și sens în proiectele sale.
În acest proces, Halil Ibrahim continuă să se dezvolte nu numai ca actor, ci și ca persoană. După această călătorie interioară, fanii săi se întreabă dacă a existat o schimbare în gândurile lui Halil Ibrahim despre căsătorie. Deși actrița nu a vorbit clar despre asta, despre cuvintele ei, nu voi mai lăsa temerile mele să mă ghideze. Dragostea este cea mai importantă valoare din viața mea și voi face tot posibilul pentru a proteja această valoare. Ei arată că el are o perspectivă mai deschisă asupra subiectului. Aceste afirmații pot oferi indicii despre viitoarele relații ale actorului. Mărturisirile lui Halil Ibrahim despre căsătorie transmit un mesaj important nu numai adepților săi, ci și societății. Curajul și sinceritatea actorului ar putea inspira mulți oameni să-și înfrunte propriile temeri. Halil Ibrahim a demonstrat încă o dată cu aceste declarații că nu este doar un actor, ci și o persoană a vieții. După declarațiile lui Halil Ibrahim despre căsătorie, fanii săi așteaptă cu nerăbdare să vadă ce cale va urma în viitor. Modul în care actorul folosește forța interioară și conștientizarea pe care le-a dobândit în timpul acestui proces, atât în viața personală, cât și în cea profesională, face povestea sa și mai interesantă. Acum, toată lumea urmărește cu curiozitate dacă Halil Ibrahim își va înfrunta temerile și va păși într-o nouă eră și cum această confruntare îi va modela viața. Pascali